Bine v-am regăsit la o nouă ediție. Tema din această zi este copiii noștri, comorile noastre. Plecăm de la o premisă simplă și anume că pentru fiecare dintre noi, copiii noștri sunt cei mai buni copii din lume. Și așa este, pentru că pentru fiecare dintre noi, oricare părinte am fi, copiii pe care noi îi avem, pe care i-am primit, sunt copiii cei mai buni pe care puteam să-i avem. Oricât de mult l-ar supăra ei sau orice alte pretenții am avea de la ei, ei sunt cei mai buni copii pe care puteam să-i avem. Și oricât de mult ne-am supărat câteodată sau oricât de greu ar părea să fii părinte, toți dintre noi știm că ne iubim necondiționat copiii și că orice ar face acești copii ai noștri, nu ne putem supăra pe ei sau pe termen lung cel puțin. Și nu putem să ne renunțăm la rolul de a fi părinte, ca să zic așa. Cu alte cuvinte, ca și părinți, vrem, nu vrem, poate fi simplu, poate fi mai greu, chiar avem această datorie de a manifesta dragoste necondiționată față de copiii noștri. Asta este o responsabilitate a noastră, să ne manifestăm dragostea necondiționată pentru aceste daruri pe care le-am primit. Acum o să vă fac o împărtășire din experiența mea cu copiii mei. Cine mă cunoaște mai de aproape știe că îmi doream o fetiță, adică de mică îmi doream așa o fetiță blândă, drăguță, cu minte, cu ochii verzi sau albaștri, cu părul lăcreț, blonduță sau așa un chip de înger, foarte, foarte cu minte, unde o pui acolo să stea, să facă tot ce îi se spune, să vină cu idei geniale. Așa mi chipuiam eu că să am copii. Sau așa îmi doream, zic, perfect, așa e cel mai simplu să fii părinte. Sau, da, așa mi-ar plăcea mie, cu care să mai târziu să ne schimbăm pantofii, rochițele, gențile, să cochetăm ca femeile, ca să zic așa. Ce se întâmplă este că am primit 2 băieți, deci în niciun caz fetița pe care mi-o închipuiam eu. În prima sarcină chiar credeam până la sfârșit că o să am fată. Și dintr-o acea fetiță blândă și cu minte care stă locului toată ziua, am primit 2 băieți care nu mă lasă să respir toată ziua. Asta a fost pentru mine un mare semn și o mare lecție. Și în momentul în care s-a născut primul copil și l-am văzut, într-adevăr, orice așteptare pe care o aveam despre cum trebuie să fie copilul meu sau copiii mei s-a topit. În momentul acela mi-am dat seama că nu contează că e fată sau băiat, că are ochii verzi sau albaștri, că are părul șaten sau negru, că e blond sau brunet, sau e înalt sau scund, sau slab sau gras, sau deștept sau mai puțin deștept. Copilul meu e perfect așa cum este. Eu îl iubesc necondiționat și mă angajez să-i asigur toate condițiile și tot mediul propice ca el să se dezvolte în cea mai bună variantă a lui. Asta a fost ceva ce am simțit din străfundul sufletului și, într-adevăr, m-am străduit să fac asta pe cât posibil toată experiența mea de părinte până acum. Ce se întâmplă este că, într-adevăr, câteodată este greu să fii părinte, mai ales că nu există o școală a părinților sau, în fine, acum există anumite cursuri de parenting sau cărți, cumva s-a mai deschis calea aceasta, dar nu există o școală clară în care te duci, te învață, uite, copilul se naște la vârsta de 1 lună, 2, 3, 5, are aceste comportamente, deci tu trebuie să te comporți așa ca să-i creezi spațiul propice lui. Nu ne învață nimeni. Ori trebuie să învățăm de la părinții noștri, sau să citim singuri cărți, sau să mergem la cursuri, sau să ne uităm la video cum este acesta.
și așa mai departe. Ține de responsabilitatea fiecăruia, de dedicația, timpul pe care le are la dispoziție, deschiderea. Ce este cert este că, într-o anume măsură, toți părinții se confruntă cu oarecare dificultate în anumite momente sau incertitudine sau supărare sau apăsare sau stres în a fi un părinte cât mai bun. În momentul în care o femeie rămâne gravidă și, bineînțeles, și tatăl copilului, partenerul ei, este prezent în viață sau, măcar știe despre prezența copilului, se activează alte instincte în această ființă, în femeie. Instinctele materne adică se activează la maximum și cei care aveți copii poate știți, intervine foarte mult rolul protectiv și orice alte aspecte, ceea ce face ca oamenii să-și dorească să ofere copiilor tot ce este mai bun. Poate de aici ați observat această tendință și la voi care aveți copii sau la oamenii din jur. Își doresc să ofere copiilor lor tot ce este mai bun pe lume. Sunt oameni care fac sacrificii pentru a face lucrul acesta. Sunt oameni cărora le este mai ușor. Cert este că în străfundul fiecărui om, orice părinte, asta este clar, își dorește să ofere tot ce este mai bun și tot ce poate el mai bun pentru copilul lui. Într-adevăr, unii reușesc, alții reușesc mai puțin. Cert este că toți își doresc. Copiii poate văd sau poate nu văd, poate apreciază sau poate nu apreciază, dar aș vrea să reținem acest aspect și voi care sunteți părinți sau și pentru că sunteți copii, pentru părinții voștri. Fiecare părinte și-a dorit și își dorește toată viața să ofere tot ce poate el mai bun pentru copilul lui. Și asta este legea firii. Într-adevăr, nu este tot timpul ușor să facem acest lucru, dar intenția fundamentală a fiecărui părinte, clar, aceasta este: să ofere tot ce este mai bun pentru copiii lui. Această, pot să o numesc, meserie de părinte, o avem de când ni se naște primul copil și cel mai bine ar fi până murim, pentru că legea firii spune că părinții mor înaintea copiilor și așa ar fi cel mai bine. Și atunci, în momentul în care ni se naște primul copil, acest rol pe care îl avem sau responsabilitate rămâne pentru toată viața. Dacă o casă o ai și poți să o schimbi cu o altă casă, o meserie o ai și poți să o schimbi cu o altă meserie, partenerul de viață îl ai și poți să-l schimbi cu alt partener de viață, copilul pe care îl ai, cel puțin primul copil, nu poți să-l schimbi cu alt copil. Nu poți să renunți la el, nu poți să renunți la rolul de părinte. Pentru mine asta a fost o înțelegere foarte profundă în prima sarcină, și anume că această responsabilitate pe care mi-am luat-o sau pe care am primit-o și pe care am acceptat-o, pentru că și eu am acceptat să fiu părinte, nu am cum să mai renunț la ea niciodată toată viața. Orice aș fi, orice aș face, oriunde m-aș duce, copiii mei sunt cu mine, rămân cu mine și am această responsabilitate de a le conferi tot confortul și tot spațiul de care ei au nevoie ca să se dezvolte în armonie, iubire, dragoste și tot ce au ei nevoie ca să devină cea mai bună variantă a lor. Ce își dorește mai mult copii, și poate nu toată lumea știe asta, știu că este ceva foarte simplu, dar pe cât de simplu este, pe atât de ușor se uită de mulți oameni, este ca noi să stăm cu ei, să le oferim timpul nostru și să fim fericiți cu ei. Adică pentru copii atât de simplu este viața. Într-adevăr, este nevoie să le oferim o casă în care să stea, să aibă un anumit număr de jucării, să aibă anumite haine în care se îmbrace, dar până la o anumită vârstă, cel puțin, ei nu vor ține minte dacă au avut haine de la
branduri de lux sau haine de la magazine normale. Chiar nu vor ține minte lucrurile astea. Și nici nu vor ține minte dacă jucăturile lor au costat 1000 de euro sau 10 euro. Nu, vor ține minte că au avut un actoraș galben sau o păpușă roz, care nu a contat ce firmă e. Pentru ei a contat și contează, pentru copiii în primii ani de viață, contează cât de mult te-ai ținut în brațe, cât de mult te-ai jucat cu ei, cât de mult au râs, cât de mult s-au simțit iubiți, cât de mult s-au simțit încurajați, cât de mult ei lăsat să-și aleagă lucrurile pe care le fac sau felul în care vor să fie sau activitățile pe care vor să le facă, cât de mult i-ai încurajat să-și dezvolte anumite abilități. Deci, practic, cel puțin în primii ani de viață, repet, pentru ei cel mai important este timpul și dedicarea pe care noi le oferim. Repet, știu că este foarte ușor, toată lumea știe, da, normal. Dar întrebarea adevărată este câți dintre noi facem asta și să fim 100% acolo prezenți cu copilul, fără să stăm pe telefon, fără să ne gândim la nu știu ce cumpărături am de făcut, fără să mă gândesc la nu știu ce altceva. Adică o jumătate de oră, o oră, 5 ore, stăm cu copilul, să fim acolo prezenți, să creăm activități distractive, constructive pentru ei și să ne simtă aproape. Practic, noi pentru copiii noștri suntem Dumnezeul lor pe pământ, așa se spune, pentru că ei, în momentul în care se nasc, pe noi ne văd prima dată. Noi suntem conexiunea lor cu exteriorul, conexiunea lor cu realitatea. Și atunci, noi pentru ei suntem un exemplu absolut în fiecare zi, în orice moment, în tot ceea ce suntem sau facem. Și aceasta, din punctul meu de vedere, este iarăși o mare responsabilitate, pentru că a fi Dumnezeul propriilor copii înseamnă că ar trebui să fim mult mai atenți la comportamentul nostru și la cine suntem, prezența lor cel puțin, și în general, că nu putem să ne prefacem prea mult. Asta puteți să vă amintiți și voi de la părinții voștri, că sunt convinsă că iubiți necondiționat și că dacă cineva vreodată a vorbit urât sau de rău vreunul dintre părinții voștri, cel puțin când erați copii mici, v-ați supărat foarte tare, eu una așa mi-amintesc, și mi s-a părut foarte nedrept și foarte urât ca cineva să-mi jignească în vreun fel părintele. Așa suntem și noi pentru copiii noștri, tot un fel de Dumnezei. Adică ei ne văd perfecți, ne văd cei mai frumoși, ne văd cei mai minunați, ne văd cei mai buni oameni de pe lume. Și am observat asta, dacă am momente care mi se pare mie că nu știu cum sau nu știu ce, sau mă simt supărată, am văzut că felul în care copilul vine la tine și mă ia în brațe sau mă pupă, efectiv mă topesc și îmi dau seama că pentru el eu sunt cea mai importantă ființă și pentru acest copil, pentru copilul meu, pentru copiii mei, pentru ei cel mai important este că eu să fiu bine. Pentru că în momentul în care eu sunt bine, sunt fericită și sunt acolo și ei sunt bine, pentru că sunt disponibilă și ei se simt în siguranță. Copiii au nevoie să se simtă în siguranță, mai ales în primii ani de viață, pentru că tot ce se întâmplă în jur este ceva nou și îi sperie. Și toată siguranța lor le dau părinții și mediul familial, adică familia. Tot ce se întâmplă în familie îi definește și le formează caracterul pentru toată viața. De aceea, și cred că și asta știți, într-adevăr, dar ar fi bine să fim și la asta foarte atenți. Tot ce văd în jurul lor, copiii copiază. Dincolo de a le spune noi tot timpul, fă așa, nu faci așa, stai acolo, nu stai acolo, lucruri pe care ei le fac sau nu le fac, le respectă sau nu le respectă, cel mai bine ar fi să
facem acele lucruri noi pentru că ei le copiază. Mai mult decât a le da sfaturi și a le da comenzi copiilor, mai bine să fim exemple. Noi suntem pentru copiii noștri primele exemple pe care ei le văd, primele modele de urmat în viață. Și iarăși aceasta mi se pare o responsabilitate. Să știi că pentru copilul tău tu ești un model, ești supereroul lui, ești eroul lui. Asta ne forțează să fim și mai buni, să fim și mai puternici și mai prezenți, pentru că, așa cum am zis, noi ne dorim cel mai bun pentru copiii noștri. Și dacă ne dorim cel mai bun pentru copiii noștri, este clar că ne dorim să le arătăm lucrurile cele mai bune, cea mai bună variantă care poate fi, ca ei să o poată copia și să își modeleze viața în așa fel. În acest context este foarte important și cum ne adresăm copiilor, simplele jigniri care pot apărea la nervi sau stres sau supărare, chiar sunt foarte puternice și chiar îi pot marca pe toată viața. Ele se pot impregna subconștient și asta o spun din studiul pe care l-am de peste 10 ani în a analiza psihologia umană sau psihismul uman sau conștiința. Și cele mai multe traume de fapt se întâmplă în copilărie până la 7 ani. Practic, de aia se spune cei 7 ani de acasă, nu este degeaba această vorbă din popor. Cei 7 ani de acasă sunt foarte importanți, sunt poate cei mai importanți în definirea caracterului copilului și felul în care el este crescut sau mediul în care el trăiește în primii 7 ani, îi se impregnează în subconștient și rămâne acolo pentru toată viața. De aceea este important ca el să primească cel puțin în acești 7 ani tot ce este mai bun. Repet, în momentul în care îi spunem unui copil ești un prost, cu ghilimele, da? Nu ești bun de nimic. Sincer, și nu pot să-mi vină atâtea, că mi le-am scos din cap, nu vreau să vorbesc așa cu nimeni niciodată și chiar îmi vine greu să mi le amintesc. Știți voi, poate nu vorbiți așa cu copiii voștri și mi-ar plăcea să nu vorbiți, dar sigur ați auzit în parc sau ați auzit pe stradă sau ați văzut și la televizor sau încă sunt părinți care vorbesc așa cu copiii lor. Asta chiar este o mare, mare greșeală. Pentru că cu cât îi spui mai des unui copil, ești un prost, nu știi, nu te descurci, nu ești în stare, vezi că nu ești atent, vezi că nu știu ce, copilul asta face, el asta, practic îl programăm. Creierele noastre și subconștientul nostru este ca un program de calculator, da? Ca un program de computer. Ce comenzi îi dai, a executat. Dacă comanda pe care o dăm creierului copilului este ești un prost, asta e o comandă, da? Ești un prost, se adresează. Copilul asta primește subconștient, ideea este, eu sunt un prost, el asta aude. Și în momentul în care el vrea să facă ceva mai târziu, va face din spațiul de eu sunt un prost. Pentru că asta i s-a spus mult timp și el asta a primit. Asta e comanda pe care a procesat-o computerul lui, adică subconștientul lui. Există o parabolă, cred că despre Einstein, nu sunt 100% sigură, dar oricum despre un geniu al planetei, care a fost dus la școală probabil că la 7 ani, prima clasa 1, sau nu știu la ce vârstă, 5, 6, 7 ani. Și învățătoarea l-a trimis acasă, spunând că este retardat mental și că nu se poate descurca cu el, că nu face față, nu ține pasul cu ceilalți copii și să-l țină acasă, că ea nu are cum să-l țină în aceeași clasă, în același mediu cu niște copii normali. Bineînțeles că mama a fost șocată, nu știa acest lucru, mama copilului. Și copilul a văzut că a fost o discuție între mamă și învățătoare și a întrebat ce s-a întâmplat.
Și mama a făcut o scrisoare scrisă de ea, pe care apoi a citit-o copilului și a spus, în scrisoarea aceasta făcută de mamă, creată de mamă, a zis că tu ești un geniu, ești un copil mult prea deștept pentru mediul în care, de la școală, și învățătoarea nu poate să ocupe de tine cât ai nevoie, pentru că ceilalți copii nu țin pasul cu tine. Și atunci te-a trimis acasă ca să fac eu cu tine lecții particulare, să poți să-ți mențină această inteligență la nivelul maxim. Deci, învățătoarea l-a dusese acasă, că el îl considera detardat, dar, de fapt, mama a vrut să-l vadă ca pe un copil geniu. Și așa este, mama lui l-a văzut ca pe un geniu. Și acest copil a ajuns un geniu. Ea s-a purtat cu el ca și cum el este un geniu și l-a binecondiționat și a crezut că copilul ei este un geniu. Copilul a crezut că este un geniu pentru că mama i-a spus, da, autoritatea supremă pentru el, mama, și tatăl, dar vorbim despre mama acum, deci ambii părinți sunt autoritatea supremă. Mama i-a spus, ești un geniu, el a crezut, pentru că ei, copiii, cred orice noi le spunem. Și el a devenit un geniu. Atât de simplu este. Deci putem să ne programăm copiii ori în genii, ori în orice altceva aleg alți părinți și se mai miră după aceea de ce se poartă copiii într-un anume fel sau un alt fel. Ăsta este un aspect care ar fi foarte ușor de implementat și ar fi important să ținem cont de el, pentru că chiar are un impact mult prea mare asupra vieții copilului. Eu chiar sunt foarte atentă tot timpul la toate cuvintele pe care le folosesc și la alte cuvinte pe care alți oameni le folosesc în prezența copiilor mei și corectez atunci când este cazul. Adică nu permit asta. Bineînțeles că și eu sunt om și pot să greșesc, dar intenția mea și aceasta este să le ofer un spațiu pozitiv de creștere și evoluție. Ceea ce mai vreau să subliniez este că în primii 7 ani de viață, acum vorbesc mai mult despre asta pentru că fiii mei sunt mai mici și atunci am mai multă experiență aici, sau mi este mai ușor să vorbesc momentan, până se bombardează copilul cu atâta informație din jur, că creierul lor este foarte relaxat și poate să asimileze extraordinar de multă informație la o viteză extraordinar de mare și foarte, foarte ușor. Și anume, ei pot învăța până la aproximativ 10 limbi străine, până la vârsta de 7 ani. Și lucrul ăsta îl fac până să învețe să scrie. Bineînțeles că probabil nu o să poată să scrie în acele 7 limbi străine sau 10, dar la nivel de auz ei le recunosc și pot să vorbească. Mi s-a părut și mie un pic SF când am auzit, dar am văzut copii la 3 ani care vorbeau 4 limbi străine. Adică 4 limbi, nu știu, care ar fi una maternă și 3 străine. Vorbeau fluent. Și atunci mi-am dat seama că nu este nimic SF și că se poate. Și sunt convinsă că și voi ați văzut copii care vin din familii în care tatăl este de o naționalitate și mama este de o altă naționalitate și copilul vorbește la vârsta de 1 an, 2, 3 ambele limbi. Poate și a 3-a limbă în cazul în care a crescut în altă țară. Deci nu este imposibil. Și vreau să spun asta pentru că este foarte ușor de a avea grijă de acest aspect. O limbă străină cel mai ușor se învață ascultând acea limbă, da? Pentru că fiecare limbă are o vocalitate, o muzică. Dacă ascultați fără să înțelegeți cuvintele, o limbă străină, adică un text într-o limbă străină, veți vedea că are o muzică a ei. Italiana se simte într-un fel, spaniola se simte într-un fel. Este o muzicalitate, așa îi se spune.
Și practic copilul se conectează cu această muzicalitate și prinde cuvintele din zbor. Deci ce puteți să faceți, foarte, foarte simplu, este, probabil că toată lumea dă desene copiilor în ziua de azi, în loc să le puneți în limba română, pe care oricum o aud peste tot la toată lumea, puteți să puneți în limba engleză sau orice altă limbă pe care vă doriți ca și copilul vostru să o învețe. Eu fac asta cu Richard, copilul mai mare, și am pus de întotdeauna 4 limbi. Am pus franceză, în fine, ce am considerat eu. Nu pot să zic că le vorbește sau ceva, dar recunoaște cuvinte. Asta doar pentru că desenele pe care le-am pus, nu le-am pus în română și le-am pus tot timpul în alte limbi străine. Cel puțin pe YouTube, că la televizor noi nu avem canale de desene decât în română. Și în loc să îi chinuiți după aceea cu meditații și cu profesori și în loc să se joace și să stea să învețe limba engleză, această limbă engleză poate fi învățată până la 4 ani, credeți-mă. Deci când am văzut copil la 3 ani vorbind 4 limbi, să zicem 3 străine și cea maternă, mi-am dat seama că nu este absolut deloc imposibil. Ci este nevoie doar să audă. Sau puteți să vorbiți cu el, unul dintre părinți, dacă știe alte limbi, să vorbiți ce limbă considerați voi. Bine, asta dacă vă doriți să fie copilăria ușoară. Eu îmi doresc copiii mei să se joace cât mai mult și să experimenteze și să învețe lucrurile din mers, așa, din zbor, nu să stea toată ziua închiși în casă și să facă meditații. Chiar nu este rostul copilăriei lor și nici al vieții lor și nici al vieții mele de părinte. Dacă cineva vrea să mă întrebe ceva anume, puteți să mă întrebați. Ce vreau să aduc cel mai mult în lumină este, așa cum este și titlul Copiii noștri, comorile noastre, faptul că ei sunt cei mai importanți pentru noi. Și că oriunde ar fi o dispută între părinți și copii, eu sunt de partea copiilor. Pentru că, din simplu motiv, noi suntem părinți și ar trebui să avem înțelepciunea să gestionăm orice. Ține de relația noastră cu copiii, cel puțin. Avem această capacitate din moment ce am primit acest rol de părinte. Și, adică aș vrea să punctez lucrurile cu care mi-ar plăcea să rămâneți în urma acestei conversații. Un alt lucru este că, într-adevăr, este foarte important tot comportamentul pe care îl avem în prezența copiilor și de aceea insist pe faptul că e important ce le arătăm copiilor mai mult decât ce le spunem. Dacă îi spunem tot timpul copilului nu mai țipa, nu mai țipa, nu mai țipa, dar noi tot deja țipăm la ei, e normal că și eu o să țipe, pentru că asta văd. Și nu numai copii, și ființa umană în general. Asta este tiparul ființei umane, să facă ceea ce vede, nu ceea ce îi se spune. Și voi, dacă vine cineva la voi și vă spune, nu știu, vrea să vă învețe ceva, prima dată vă uitați la viața, la omul respectiv și dacă el aplică în viața lui acel lucru. Dacă nu aplică în viața lui acel lucru, clar nu-i dați crezare și vi se pare că aberează. Așa este și cu copiii noștri. Cel mai ușor de avut o relație cu ei este să fim noi, cine vrea ca ei să fie, și apoi ei vor copia automat. Deci, pentru copiii de vârste mai mici, aș vrea să punctez și câteva lucruri pe vârste acum. Într-adevăr, cel mai important lucru pentru ei este să fim cu ei, să ne jucăm cu ei, să râdem cu ei, să le acordăm timp și atenție. Repet, este important, într-adevăr, să aibă o casă în care să stea, să se simtă confortabil, să știe că este locul lor, să aibă jucării, să aibă și haine și să aibă și mâncare sănătoasă, cum vreți voi, cum consideră fiecare.
Dar cel mai important ce vor ține ei minte sunt amintirile pe care și le-au creat împreună cu părinții. Și sunt convinsă că asta vă amintiți și voi din copilăria voastră, momentele frumoase petrecute în familie sau împreună cu cei doi părinți sau separat. De la o vârstă mai târziu, nu știu, poate 5, 6, 7 ani, pe lângă timpul pe care este important să-l acordăm copiilor, este importantă și educația pe care o primesc, cât investit noi în educația lor, ca și timp din nou sau ca și resurse, în școlile unde îi ducem, activitățile, cluburile la care vor să meargă. Și mai târziu, când devin adolescenți, cred că cel mai importantă resursă pe care ei o au nevoie de la părinți, deși acum toată lumea spune că adolescenții vor telefoane, iPhone, smartphone-uri și haine de firmă, și astea pot fi valabile, dar nici astea nu le vor ține neapărat minte cel mai mult. Deci cel mai mult acum în adolescență au nevoie de a vorbi cu cineva, de a se simți acceptați și de a li se spune că totul este în regulă, pentru că corpul lor trece prin anumite procese de transformare și psihicul lor trece și atunci cel mai de impact pentru ei este să avem conversații profunde cu ei, în care să fie ascultați și în care să fie înțeleși și să primească ghidajul de care au nevoie. Pentru că, într-adevăr, în adolescență poate să existe un oarecare bruiaj și o oarecare confuzie în comportamentul lor. Este în regulă și noi am fost adolescenți și poate unii dintre voi ați avut aceste simptome, ca să le zic așa. Este foarte important să știe că suntem disponibili pentru ei, noi ca și părinți, oricând au nevoie. Și că, mai mult decât atât, este în regulă să vorbească cu noi despre absolut orice au ei nevoie, fără să râdem despre asta, fără să mi se pară ciudat sau fără să se simtă ei inconfortabil. Adică pentru orice lucru care ar părea inconfortabil să îl facem să pară cât mai normal, pentru că până la urmă ține de corpul uman sau de ființa umană și trebuie să fie normal. Și după adolescență, să zicem că vine perioada maturității, acum vorbesc pe ansamblu, cred că cel mai important, iarăși copilul are nevoie de sprijin. Acum, dacă se poate, și sprijin să-și asigure o oarecare independență financiară. Iar această independență financiară se referă și la un venit, să fie ajutat, ghidat în a-și asigura venitul necesar dintr-o sursă care să-i facă lui plăcere, da? Să nu fie forțat să facă ceva de dragul banilor, ci să se ducă spre meseria care îi place și să se asigure un venit și, într-adevăr, să îi conferim și suportul pentru a-și avea o locuință și o mașină. Acum, poate pentru unii dintre voi este foarte departe acest gând, dar poate fi avut în vedere așa pe ansamblu care sunt nevoile copilului de-a lungul vieții și ce datorii avem noi ca și părinți de-a lungul vieții față de copiii noștri. Și pentru că chiar vreau să punctez și să subliniez așa cât de important sunt copiii în viața noastră, chiar aș vrea să se gândească fiecare ce rămâne la sfârșitul vieții. Într-adevăr, este important și să avem o carieră și să ne facem menirea pentru care ne-am născut. Este important să trăim și în bogăție și în prosperitate și să avem tot ce ne
trebuie fiecăruia dintre noi pentru a aduce o viață confortabilă. Este important să avem și un partener de viață care să ne simțim iubiți, să ne simțim sprijiniți, să ne simțim în siguranță. Și eu cred că practic cea mai mare investiție pe care o putem face și cel mai de preț lucru care rămâne în urma noastră sunt copiii noștri. Am zis investiție pentru că practic în ei investim și timp și atâtea resurse și atâta energie și toate cunoștințele noastre și tot cine suntem noi. Pentru că fiecare părinte pune în copilul lui tot ce are el mai bun și atunci acel copil este o rezultantă și a părintelui. Adică el duce mai departe tot ce a putut el să ia mai bun din cine este părintele lui, adică respectiv cine sunt părinții lui. Și atunci, cum se zice în engleză, the legacy sau moștenirea cea mai mare pe care putem să o lăsăm pământului, chiar sunt copiii. Acum, n-aș vrea să... Este alegerea fiecăruia dacă își dorește copii sau nu își dorește copii, dacă este pregătit să aibă copii sau nu este pregătit să aibă copii. Ce-aș vrea totuși să se gândească fiecare la lucrul ăsta, de fapt cât de important este ce rămâne în urma noastră prin copiii noștri. Pentru că ei ne văd în cele mai intime situații, în cele mai profunde situații, ne văd cel puțin în prima parte a vieții și toată viața, că doar au acces la noi tot timpul. Ne văd în toate ipostazele și atunci, într-un fel sau altul, ei duc mai departe tot ce avem noi mai bun. Asta e un lucru pe care l-am reținut de la tata, care tot timpul a spus că, într-adevăr, copiii sunt ce rămâne cel mai de preț în urma părinților. Și el a insistat foarte mult pe a face copii și a avea copii. Și, într-adevăr, își iubește foarte mult toți nepoții, care are 4 acum. În societatea actuală există această tendință de a face copii când suntem pregătiți. Și sunt de acord că pentru a crește copilul într-un spațiu plin de iubire și de siguranță, avem nevoie de un confort financiar, avem nevoie de o relație stabilă, avem nevoie de o relaxare a noastră, pur și simplu, interioară. În același timp, când un copil își dorește să vină, el știe unde vine și poate că nu sunt toate aceste lucruri îndeplinite sau nu sunt la capacitate maximă. Asta nu înseamnă că nu trebuie să-i dăm acelui copil voie să vină sau că nu e momentul să-l acceptăm. Eu nu am programat niciuna dintre cele 2 sarcini pe care le-am avut, adică niciunul dintre copii nu i-am programat. În sensul că, uite, acum am casa gata, am nu știu cât venit pe lună, eu și Dragoș suntem, nu știu ce, relația perfectă și totul e minunat între noi, gata, poate să vină copii. Nu, n-a fost așa la niciunul dintre copii. Ei au venit pur și simplu. Bineînțeles că m-am simțit total nepregătită pentru oricare dintre ei și pentru primul și pentru al doilea. Și am zis că nu este momentul, că nu o să mă descurc, că nu o să reușesc, că e greu, că de ce mie mi se întâmplă asta acum. Ce se întâmplă este că fiecare dintre băieți s-au născut cu o zi înaintea zilei de naștere a părinților lui Dragoș, adică primul băiat s-a născut cu o zi înainte zilei tatălui lui Dragoș și al doilea băiat s-a născut cu o zi înainte zilei de naștere a mamei lui.
Pentru mine a fost un mare semn și un mare și șoc, așa, cât de programate sunt lucrurile și cât de aranjate sunt lucrurile în acest univers. Niciunul dintre noi nu ne-am gândit la asta când am fost gravidă, deși în ecografie ni s-a spus care ar fi perioada posibilă a nașterii, nu am calculat. Și după ce s-au născut copii, am constatat această coincidență. Ceea ce înseamnă, de fapt ce vreau să spun, ideea, este că fiecare copil știe când vine, știe de ce vine, știe unde vine, știe la cine vine. Și atunci aceste gânduri că nu suntem pregătiți, că nu era momentul, că nu trebuia, că nu o să mă descurc, că nu am tot ce îmi trebuie pentru copilul meu, sunt inutile. Chiar sunt inutile și consumatoare de energie și nu aduc niciun bun, niciun bine, pentru că în moment ce ai fost ales să fii părinte, clar ai tot ce trebuie, să fii cel mai bun părinte care poți fi în acel moment pentru acel copil. Și asta e tot ce ai de făcut. Asta este singurul lucru pe care l-ai de făcut, este să te concentrezi pe a fi cel mai bun părinte pentru acel copil în acel moment. Restul lucrurilor vin de la sine. Copilul poate să stea oriunde cu tine până și într-o baracă, atâta timp cât îi oferi iubirea necondiționată și sprijinul tău. Mine se strâmtă. Am vrut să subliniez și lucrul acesta pentru că eu chiar l-am trăit și fiind așa o perfecționistă, îmi doream ca ei să crească în puf, în cele mai bune medii, în cele mai bune contexte. Nu a fost așa, dar nu s-a întâmplat nimic rău. Adică este experiența lor de viață, a fost experiența mea de părinte, pe mine m-a motivat să fiu și mai bună și să îmi accelerez procesul de creștere și de a fi în acel punct în care îmi doream eu să fiu cu atât mai repede. Cred că astea ar fi aspectele principale ale rolului de părinte și ale copiilor pe care le avem. În încheiere, aș vrea să vă spun un lucru foarte sincer și din suflet, și anume că, așa cum am zis și mai devreme, dincolo de orice alte realizări pe care le avem pe lumea asta, vă spun că pentru mine, cel puțin, când îmi țin copiii în brațe sau când dorm cu ei sau când mă joc cu ei, nu există comparație. Asta poate pentru că și mie mi-au plăcut copiii întotdeauna. Cine mă cunoaște mai mult a spus că mi-mi plac mult copii și mi-am dorit copii, am chemat. Este posibil. Poate nu toți oamenii avem această chemare, să zicem, sau această aplomb atât de mult ca așa cum am eu. Dar pentru mine, da, chiar la sfârșitul zilei tot timpul mă uit, fac așa o retrospectivă a zilei și mă gândesc ce am făcut. Și dacă am avut momente în care am fost supărată pe unul dintre copii sau am țipat sau m-am enervat, îmi pare foarte rău. Adică aș putea să spun că alea sunt cele mai mari regrete și că mă simt foarte vinovată și că nu aia este atitudinea corectă și că acel copil nu merită lucrul acela, nu merită să mă vadă nici nervoasă, nici nu merită să primească asemenea comportamente. Deci, pentru fiecare dintre noi știe cel mai bine ce are de făcut. Vreau doar să primiți această împărtășire, anume a bucuriei de a avea copii
și o experiență care nu se compară cu alta, pentru că, într-adevăr, fiecare experiență de pe lumea asta este diferită. Bineînțeles, fiecare este liber și oricum ar fi, este în regulă. Nu trebuie să fie în niciun fel și nu trebuie să avem toți copii sau să nu avem. Fiecare are drumul lui în viață și știe cel mai bine ce are de făcut. Oricum, atunci când vedeți copii, cel puțin, ai voștri, nu ai voștri, să știți că sunt niște raze de soare sau niște îngerași aici pe pământ și că merită tot ce e mai bun și puteți să fiți în prezența lor cea mai bună variantă a voastră și să le oferiți ce considerați voi mai bun în acel moment. Bucuria și mulțumirea pe care o veți vedea în ochii lor o să vă umple sufletul și o să fie de ajuns. Mulțumesc! Asta a fost un live dedicat copiilor și prezențelor minunate și inegalabile. Mulțumesc mult! Ne vedem data viitoare! Seară frumoasă! Vă pup!